Trebuie să mă suplicăm. Salam aleikum. Alhamdulillah. E indirect, sunt direct. Serios? Vorbește surdu cu frate sau cu neghe. Alhamdulillah. Fraților, Domnul să vă binecuvinteze. Nu cu frate, cu țigan ăla vorbește. Frate țigani, e binecuvântat. Fac cafea, bă. Nu. Ei, Lisa, ce ei? Ești așa bucuroasă. Ești bucuroasă, văd că. Ce puțin? Mă bați? Așa? Să-mi amintesc să dau tableta. Am uitat. Tot în mașină cu asta. Așa e. Ce? Cum așa ăla? Ce? Să. Nu vă mira niciun. Nu bea, mă, și ăsta mai mult bea. Vezi că bun. Hai. Aici, mama, hai. Hai că e direct. Ei, vezi că stimulai. Contiamo un tempo da. Che spesso? 22 de persoane stoi. Vedo. 22 de persoane. Uite la noi. Uite-se. Stau la Țigan, ce cine. meseli țigan. Sosi che te super. Avem plălare că știom le bales. Baro balo. Eu șobolată. Baro șobolano. Ce lasso? Ce lasso? Ce lasso? Ah, Păi tu să te mulai. sì. Tăți. Familie de țigan, uitați aici. Ia că. N-am fost sigur că vreau aici. Am fost să văd de brat. O Elisa, așa cum Este Hai luat? zahăr. Dacă nu vreau, dacă numai să-mi amintesc. Cât zahăr Hai pui? luat, mă, brat. Nu. De unde? 15 euro. Păi am mai zis că luăm noi. Nu te-ai luat frate tău, am zis că luăm noi. Că tu știi ce facem, mă, e Fii disperat, doamne. ești ceptule. Doamne, E zahărul cu femeie. 10 grade, nu le e nimeni. apoi de-aia. Mamă, ce nu te pune soapta la rând, de vreo 3 ori mi-ai uitat filmare. Uite-te. Tu gândești că nu mai sunt linguri aici. Ha? Țigan, țigan. Ce mă, sub balon țigan.
Să nu mai gură în gură așa. Ce faci, țigani? Dar tu ai Facebook. Acum mă sunt pe Facebook. De filmare. Și asta, na. Ce faci, țigani? Ia! El ies pe cap. Dai mai aproape pe telefon. Când? Vedeți aici, ce becul, arde becul. Tătră. YouTube-ul. Serios? Dii mă, nu ia-zi de prână. Ești în direct pe YouTube, nu pe Facebook. Nu ia-zi de prână. Dar tu ce faci? Adică pe acolo, mă. O da adică. E dedicat. La filmul ăla. Halale, udă-te bine cu continentul meu. Banane și oporane. Mi-au dat pe Să aveți o urmărire în amen. Avem În amen. Coridine în amen. Avem de o Crăciun ai corindine în amen. Că mare falafel. Că n-au la mături, am de udar. Dar tu spui asta că e usturoi ăsta. Ăsta e, ăla e usturoi. Cu ce acolo? Nu, pe Hai că. Unde au pus cheile alea? Nu mai știu unde. Eu ce mi-ai contat. Astăzi e 21, și sau mâine? Suntem în 20. 21 mâine, nu? Cana. De pe nani. 21.